de FC Mobile. Ați văzut că dictatorul Mbappé a fost descalificat. Îmi pare. My life be like 21. Hey bro, you got a phone call. Voi cu cine țineți la finala campionatului mondial? Spania. Cred că dăm gol cu Alvarez. Era să fie gol! Offside! I-a dat offside! Bine, mă! Da! Da! Și bine că i-a dat nu știu ce, de offside ori nu știu, ori în care nu știu. A scos-o. Eu nu pot să cred. Salam aleikum. Ola. Am scos-o. Prima repriză cred că se va termina cu 0-0 pentru Spania și Argentina. Gol! Am dat gol cu De Paulo! 1-0! Bine, mă! Domnul producțiune, ce faceți? Vai, ce era să fie gol! Oh hell no, man. What the Wow. Eu cu De Paulo am dat golul, dar să știți că eu dau cu Alvarez cele mai bune goluri. Wow, bă! Și tu cu porchii ăla, Mesanu. Ce era să fie gol? Și-a dat gol. Bă, dar cum a dat gol după aia, bă? Dacă așa e finala, eu mă arunc în pol. E 1-1. Deocamdată. Câte minute mai sunt? Mai ies un pic. Dar e egalitate. Dacă așa o să fie finala, cred că mă arunc în pol. Gol! Am dat iarăși gol, 2-1. Alvarez, v-am zis că dau cu Alvarez gol. Bine, mă! Gugu gaga! Gugu gaga! Gugu gaga! Full time am câștigat! 5 patata! Fraților, asta ce s-a fost vlogul de astăzi. Ne auzim în următorul vlog.